La sfârșitul acestei săptămâni, mai precis vineri și sâmbătă, fiii satului din localitatea Berexău Mare din județul Timiș se pregătesc de mare sărbătoare. Cu alai și voie bună se sărbătorește împlinirea a 700 de ani de atestare documentară a localității. Cu acest prilej, vineri seara un mare spectacol folcloric de bun venit cu Andreea Voica și Petrică Moise capete de afiș, iar sâmbătă se vor întâmpla multe și frumoase, ce vor culmina cu întâlnirea fiilor satului mai pe după amiază. 2015, un an important pentru Comuna Săcălaz, în special pentru unul dintre satele pe care le gospodăriți, Berexău Mare, 700 de ani de la atestare. Cum veți primi acest eveniment în primărie și în Consiliul Local? Sigur, n-a fost, că deja unul din evenimente pentru comunitatea din Comuna Săcălaz, dacă vorbim la nivel de comună, a fost în 29 mai, când am sărbătorit împreună cu cei care au fost săcălăzeni pe timpuri, în speță etnicii germani, am sărbătorit 250 de ani de la colonizarea Săcălazului. Consider că cei 700 de ani de atestare documentară a localității Berexău Mare este mai importantă ca acea manifestare, fiindcă e vorba de concetățenii noștri. Este, după părerea mea, văd că este mai veche ca atestare ca și Săcălazul. Săcălazul are 623 de ani de atestare documentară, Berexău Mare are deja 700 de ani. Trebuie, și cel puțin din punctul meu de vedere, și cred că și colegii mei din Consiliul Local vor da o atenție deosebită acestei manifestări și am promis eu personal la 2 întâlniri sau la câte am participat cu Comitetul de Organizare din care și dumneavoastră faceți parte de la Berexău, fiind și berexan la origine, să dăm toată atenția cuvenită și să sprijinim cu tot ceea ce e nevoie ca această manifestare să aibă loc. 700 de ani de atestare documentară nu se sărbătorește în fiecare an, nu se sărbătorește de 2 ori pe an, se sărbătorește odată la 700 de ani. Eu vă spun și vă promit că tot ceea ce depinde de mine, nu voi precupeți nimic ca această manifestare să iasă așa precum ne-am dorit. Se vor întâlni pentru prima dată în ultimii 10 de ani, nu știm ce a fost înainte, fiii satului. Există și o manifestare în care vor veni oameni plecați din Berexău, berexeni, cum își spun ei, de la mii și mii de kilometri. Veți participa la aceste manifestări și cum? Sigur că va fi o onoare pentru mine să particip alături de fie localității Berexău Mare. Știu că Berexău Mare a dat multe nume de marcă în România, dacă o luăm chiar în România, nu numai în Banat, de la cântăreți, de la scriitori, de la... Deci, oameni cu carte, oameni talentați a dat Berexău Mare și sigur că voi fi alături în cele 2 sau 3 zile câte s-au preconizat să fie durata acestor manifestări. Cum voi participa? Vă spun sincer, voi participa cu drag la aceste manifestări și vă spuneam, indiferent de conjunctură, voi lămuri și colegii mei din Consiliu, cu orice manifestare nu se poate face numai cu vorbă. Orice manifestare include și o cheltuială materială. Dacă colegii mei din Consiliu au înțeles să susținem manifestarea celor 250 de ani de la colonizarea Săcălazului, aceeași treabă trebuie să o facem și poate cu mai mare interes și cu mai mare drag să o facem pentru concetățenii noștri din Berexău Mare. La ce investiții credeți că vă puteți angaja și vreți să le faceți pentru cei din Berexău Mare? Este deja o solicitare prin care se cere Consiliul Local un buget de 41.500 de roni, lei noi, deci 415 milioane dacă vorbim în lei vechi, însemnând de la tipărirea acelei monografii, însemnând un monument dedicat acestei manifestări, însemnând participarea unor formații de folclor în această perioadă. Și sigur o cheltuială, am avut noi doi o discuție și am și promis oamenilor, sper să mă pot ține de cuvânt, e vorba, părerea mea, dacă la Săcălaz 1 miliard și vreo 100 ne-a costat reparația acoperișului la cămin, cam pe acolo se învârte și reparația la Berexău Mare.
Spre norocul nostru am fost puțin ajutați de către guvern, adică nu ajutați în sensul că ni s-au dat înapoi ceea ce ni s-a reținut în prima fază. Știți povestea cu la primării, s-au ajutat primăriile care n-au avut bani, li s-au dat câte 1,5 milion, dar din banii celorlalți. Și acum mi se reîntregește înapoi bugetul cu cele 2 milioane de lei, deci 20 de miliarde de lei vechi. Deci, indiferent că îi primeam acești bani sau nu îi primeam, această manifestare trebuia și trebuie să se desfășoare așa cum am programat-o împreună. Cât despre alte gânduri care le aveți pentru comună și hai să discutăm astăzi în special pentru Berexău, pentru viitor apropiat și nu numai? Sigur, trebuie să recunosc că nu că a rămas de la sufletul meu. Berexău a rămas puțin în urma, amândouă Berexaie, dacă le luăm, și micul și mare, au rămas puțin în urmă în ceea ce privește dezvoltarea. Dacă Săcălazul, de ce a luat înainte? Săcălazul înainte că a beneficiat niște fonduri europene. Altfel, vă spun sincer, din bugetul local, mare lucru nu putem face. Noi, la ora actuală, adunăm în jur de 200 de miliarde de lei, o să vă mire, restanțe la încasări, la taxe și impozite. Chiar astăzi am rugat-o pe colega mea de la impozite, acolo însemnând impozite și taxe pe proprietate, pe mașini, pe construcții, însemnând amenzi, însemnând chirii, însemnând concesiuni, însemnând vânzări. Vă spun sincer, de ce să vă am spus și la început, din buget propriu, mare brânză nu putem face. Sărbătoarea mare în septembrie la Berexău. Voi, cei din generația de mijloc, vă ocupați de organizare. Ce ar trebui să vedem atunci? Se împlinesc circa 700 de ani de atestare documentară a satului nostru și cu această ocazie am vrea să ne aducem aminte de înaintași. Va debuta în 11 septembrie, adică vineri, cu spectacol artistic, cu invitați de marcă ai Banatului, respectiv Dejan Galetin, Andreea Voica și alții. De asemenea, vor participa tinerii satului la aceste manifestări artistice. A doua zi dimineața intenționăm să desvelim și să se sfințească o troiță la intrarea în sat dinspre Săcălaz. Manifestările vor continua cu un simpozion pe teme istorice, cu invitați de marcă ai Banatului din nou. Apoi preotul Semenic Sârbu va ține slujba la biserică și vom... După aceea petreceți, nu? Da, bineînțeles, masa felicitările și dansul, cu preparate din copilărie. Exact, coleșei, ce mai vrei? Cornorăți, că urmă, vedem noi dacă Uica Vasa face și că urmă, care este desemnat bucătar șef. Apoi, pe parcursul zilei de sâmbătă, vor avea loc manifestări sportive, atât între veterani cât și tineri și... Unde au loc toate astea? La Căminul Cultural, cât și la școala nouă de la Berexău. Iar îi duceți la școală? Fără școală nu se poate. Așteptați să vină mulți? Sperăm să vină atât din țară cât și din afara ei și să audă. Ne-am adunat câțiva nebuni la început și după aceea nebunia pare să că a prins și este interesantă incursiunea în timp să ne aducem aminte de cine au fost berexenii noștri și am ajuns noi și sper să... Nu știu cum să spun, e chiar emoționant, e interesant. Am lucrat cu Adelina la monografia satului pe care vrem să o scoatem, bazându-ne pe ce este deja editat. Și cu ce a adus Adelina, o să spună Adelina, și a fost extraordinară experiența trecerii în timp și descoperirii rădăcinilor.
și fără rădăcini. Hai să nu dezvăluim toate secretele. Cei care vor să afle mai multe din monografia, care am înțeles că va fi editată special pentru acest eveniment. Da, sigur că da, încercăm, timpul este foarte scurt, dar să sperăm că ne iasă inclusiv această monografie. Să nu uit, vrem să dezvălim cu această ocazie un monument la Căminul Cultural în față și cred că am uitat câte unele, dar se va vedea pe parcurs și să sperăm că începutul va atrage, cum să spun, interes din partea atât a celor existenți aceiași, cât și a celor plecați și în țară sau mai departe. Am înțeles că unul dintre cele mai importante momente ale întâlnirii fiilor satului, la Givan cu fiii satului, cum spuneți voi aici la Berexău, va fi și lansarea monografiei acestui sat. Ce cuprinde ea așa în premieră? Ne dezvăluie, Adelina? Da, noi ne-am gândit la o monografie având în vedere că un astfel de eveniment nu a mai avut loc până în prezent și este bine ca și fiii satului care au plecat în alte locuri din lumea asta care au venit acum, nu? Așa, și care se întorc acum să vadă de unde am pornit și unde am ajuns. Foarte important, considerăm. Sunt lucruri interesante descoperite de voi în toate scrierile care au avut ca Berexău în prim plan? Da, consider că extrem de importante și foarte interesante. Deci în momentul în care am prelucrat paginile respective, mi s-a părut efectiv că mă întorc în timp înapoi. Am descoperit cuvinte vechi, folosite, de care mi-amintesc de când eram copil, că eu fiind berexană îmi amintesc foarte bine de ele. Am luat mai multe aspecte. Școala de la înființare până în prezent, biserica de la înființare până în prezent, obiceiurile oamenilor pe parcursul anilor până în prezent, portul femeilor, portul bărbaților. Și mi s-a părut foarte interesant un lucru, spicuind aceste aspecte. Scria la un moment dat în manuscrisele pe care le-am consultat că la Berexău femeia a fost capul familiei. Extrem de important mi s-a părut. Ți-a plăcut tare mult chestia asta? Mi s-a părut și știi de ce? Pentru că am constatat eu în timp că sunt foarte active femeile aici, într-adevăr, și am crezut că pur și simplu e o întâmplare. Asta așa a fost de la începuturi până în prezent. Asta mi s-a părut foarte interesant. Alte aspecte au fost evoluția meseriilor îmbrățișate de berexeni pe parcursul... Care au fost, dacă te-aduci aminte, câteva dintre meseriile de aici din sat? Da. Covaș îi zicea în limbaj popular, adică fierar. Acum nu mai e niciunul. Așa, nu mai e niciunul. Cojocar, tăbăceau și prelucrau pieile de oaie. Croitori, am găsit culmea și coafeză. Deci sunt multe lucruri interesante care cei care vor, pentru cei care vor citi această monografie. Foarte interesante, da, și foarte interesante și imaginile pe care le avem din trecuturile noastre. Foarte interesant. Am înțeles că aveți câteva mii de fotografii vechi. Cât de ușor sau cât de greu este să le selectați, să vedeți care pe care? Este anevoios. Nu este greu, dar este anevoios pentru că curiozitatea care ne stăpânește în situația asta este extraordinară. Deci suntem curioși pentru că hai să vedem cine e ăsta din poză, îl recunoaștem pe celălalt. Uite, unul îmbrăcat în port popular, nunți, deci aspecte de la nunți, avem de la înmormântări, foarte interesant. Și din câte cunoști din generația de mijloc, cum îi spuneam și Marcelei, vor veni fiii satului? Eu aș vrea să sper că vor veni. Unii din curiozitate, alții că au trăit clipe frumoase, poate, și au trăit copilăria și copilăria nu-i lucru puțin. Dacă ar fi să le faci o invitație celor plecați de aici, din Berexău, de acasă, să vină în 11-12 septembrie, ce le spune?
Nu m-am gândit la chestia asta așa. Știu. Așa, însă ce le-aș spune? Le-aș spune că merită să se întoarcă înapoi, pentru că cei care își recunosc originile sunt oameni care se pot ridica mai sus. Este foarte important să ne cunoaștem originile, să știm de unde am plecat, să nu ne fie rușine, să fim mândri, că așa-i bănățanul mândru. Am înțeles că ești principalul promotor la tot ce înseamnă muzică, distracție, dans și voie bună, cum la aniversarea 700 de ani de atestare documentară cu satului Berexău. Ce se va întâmpla în 11-12 septembrie? Încercăm să adunăm comunitatea tinerilor din localitatea Berexău Mare, care își doresc de mult acest lucru, să fie un grup de dans, să fie un grup de soliști, să fie un grup de instrumentiști. Spuneai că tinerii își doresc de mult acest lucru. Trebuia să vină ea bătrâni să-i adune? Da, se pare că da, trebuie să vinem noi din spate, să-i adunăm, să-i promovăm, pentru că ei se împart în diverse grupuri și se duc în alte părți. Ce se va întâmpla? Va fi un spectacol frumos, vineri în 11, am înțeles. Va fi un spectacol cu dans de Banat, dans cu sorocuri din Berexău, va fi un spectacol folcloric cu 2 soliști ai comunității noastre. Pot să le spun și numele, Adi Jebeleanu și Hrihor Simona. Iar în spatele lor, probabil că vom continua cu artiști consacrați. Am înțeles că vin? Dejan Galetin cu soția lui, cu Andreea Voica. Deci sunt nume care practic garantează succesul unui spectacol de muzică populară bănățeană bună, e adevărat? Evident, evident. Și vom avea ca invitat și pe Petrica Moise. Spune-mi, te rog, sunt dornici berexanii de muzică, de joc, de voie bună, așa cum erau dată pe vremuri în fiecare duminică în fața căminului? Probabil că da, nu am certitudinea, dar simt un gol creat de o distanță de peste 20 de ani, în care nu s-a mai adunat nimeni din această comunitate decât în zile de rugă și nici atunci cum era odată. Am înțeles că e prima aniversare, prima manifestare sau prima sărbătoare la Givan cu fiii satului aici la Berexău anul ăsta. Da, așa este, e prima. Și din punct de vedere juridic am înțeles că încercați să vă organizați și ca o entitate clară. Da, am format o organizație non-guvernamentală pe nume Berexău 700. Așteptăm să primim documentele pentru ea și să intrăm în vigoare. Și în care să intre tot cine își dorește și cine pofădește, chiar plecat sau nu de aici din Berexău. Evident, îi așteptăm pe toți consătenii. Eu îi numesc consăteni pentru că nu vreau să avem divergențe de a fi bănățean sau alte laturi a țării. Suntem toți consăteni. Mai există cultură sau mai poate exista cultură în Berexău Mare? Poate exista. Depinde de cine. De noi toți. Și o să puneți umărul? Să renașteți? Evident. Probabil că mulți, ca și noi, așteptau acest moment. Nu va fi ușor, dar îl vom depăși. Împlinește Berexău Mare satul din Timiș 700 de ani? Atestare documentară, da. Sigur? Sigur. Pe ce vă bazați? Mă bazez pe o bulă papală, un document care testează familia Hagi Maș în Berexău în 1315 ca proprietar pe domeniile Berexăului. Știu că sunteți cel mai activ dintre cei care au pus bazele acestei sărbători și ai monografie în același timp. Culegeți de câțiva ani date, documente. De ce? 30 de ani, 40 de ani, pasiune pentru satul natal, pentru oameni. Cât de greu a fost sau cât de ușor? Păi dacă îți place, nu e greu, e simplu. Cum ați început și cum a fost tot mersul ăsta? Păi începutul l-am făcut de copil. Prima dată m-au cooptat poveștile bătrânilor, vezi că avem aia, nu știi pe aia, locului din sat care erau cu încărcătură istorică, cu amintiri. Și după au început să-mi placă. E vreun moment mai aparte de care vă aduceți aminte după în toți acești ani de culegeri de date?
Da. Ceva care v-a frapat sau a crescut sufletul de bucurie când l-ați găsit? Da, când am fost în clasa 4, domnul profesor Tudor Niu era director de școală, atunci ne-a dus ca într-o mini-excursie până la podul de fier și acolo ne-au spus că, băi, uite, podul ăsta de fier, cândva, pentru podul ăsta cândva s-a murit. Și asta s-a întâmplat în 15 septembrie 1944. Automat mi-am derulat în minte așa un film și nu-l uit pe domnul profesor când mi-a spus, uite, aici s-a murit pentru podul ăsta. Ce v-a făcut să ajungeți să vă adunați un grup și să sărbătoriți această manifestare totuși într-o apatie, aș spune eu, al clasei de mijloc din Banat, din România? Mulți îmi spuneau că Berexău are un bagaj sau, cum să spun, un tezaur istoric mare. Față de alte localități, să ai 700 de ani e un lucru mare. Deci, și ca să lași să treacă așa neobservat, eu zic că merită sacrificiu și plus de asta am găsit colegi, prieteni care s-au alăturat. Cât despre blazoane? Da, domn profesor Hațeganu spunea că voi aveți blazoane cât pentru un muzeu. Da, e blazonul familiei Hagima și în 1335, e blazonul Kneazului Petru de Berexău 1447. El a fost înnobilat de Iancu de Hunedoara în urma bătăliei de la Belgrad și chiar spuneau niște mari blazoniști în domeniu că e unul dintre cele mai frumoase blazoane din Europa. Povestea lui e acolo la Belgrad, la sediul Belgradului. El a încasat o săgeată în gât de la un turc și s-a jurat că dacă îl prinde, îi taie mâine, nu-l omoară. Și l-a prins. L-a prins și i-a tăiat mâine. Dovadă faptul că turcul e pe blazon, chiar în coroana lui, cu mâinile tăiate. Și celălalt blazon? Celălalt blazon e blazonul lui Sava Vukovici, care o titorit biserica și pe fonduri și pe asta. E foarte interesant, Berexău Mare e un sat românesc și are biserică sârbească. Asta de ale Banatului minunății, am spune. Da. Și aici se leagă o poveste foarte frumoasă. Mi-a spus o bătrână din sat, spunea că el când a venit aici și a cumpărat proprietăți, mi-a spus ăștia, dar o biserică, și că uite vă fac biserică, dar ca un fel de pariu. Voi stabiliți locul, aduceți un vițel și dacă vițelul vine la mine, nu o fac, dar dacă vine la voi, o fac. Și bineînțeles că el a venit cu tot felul de furaje, de momeli și atunci el a venit cu fân proaspăt. La care vițelul, bineînțeles că direct la fânul proaspăt al Berexăinilor s-a dus, așa că Sava a fost obligat să facă biserică la Berexăini, sârbi. Dar s-a răzbunat că nu a făcut biserică românească, a făcut biserică sârbească. Vor veni berexănii din alte părți la sărbătoarea asta? Foarte sigur. Foarte sigur. Și mai există un blazon al familiei mele, ca să nu-l uit, Lazarovici, care a venit în 1802, aici în Berexău, ca și comercianți, jumate au fost din Grecia, jumate din Bosnia-Herzegovina. Dovada faptului că tot centrul Berexăului îl cam dominăm noi. Noi stăm în el. Noi ăștia Lazarovici. Noi ăștia Lazarovici, da. Da, vor veni. Sigur, fiindcă mulți copii ai satului, fii ai satului care sunt strămutați pe la Timișoara, până alte asta, vreau să vină acasă. Le dor de Berexău. Pentru că e prima sărbătoare, acum la atestarea 700 de ani, prima dată la Givan cu fiii satului, dacă ar fi să-i chem acasă, cum le-ai spune? Ei, greu. Cum le-aș spune? Le-aș spune că undeva la capătul satului îi așteaptă cineva. Și dacă vin, să vină pentru el.